O putere divină, în acest moment de liniște și reflecție, mă îndrept către tine cu inima deschisă. Te rog, adu în viața mea iubire sinceră, o dragoste care să mă îmbrățișeze cu căldură și compasiune. Ajută-mă să găsesc acea persoană specială, alături de care să împărtășesc vise și speranțe, pentru că iubirea este lumina care îi oferă sens vieții. Eu, cu credință și umilință, îți cer să-mi îndrepți pașii spre adevărata fericire. În același timp te implor, o stăpâne, să-mi deschizi ușile îmbelșugării. Aduc cu fiecare zi dorința de prosperitate, nu doar pentru mine, ci și pentru cei dragi. Lasă ca abundența să curgă în viața mea, atât în plan material, cât și spiritual. Nevoile mele să fie împlinite, iar resursele să fie nesfârșite. Te rog să-mi oferi înțelepciunea de a face alegeri corecte, să văd oportunitățile de a prospera în fiecare pas pe care îl fac, fie ca iubirea mea de sine să crească, iar fiecare gând pozitiv să atragă binecuvântări, astfel încât eu să pot dărui și iubire înapoi, multiplicând bucuria din jurul meu. Amintește-mi să fiu recunoscător pentru fiecare binecuvântare pe care o primesc, să nu uit să-mi deschid inima și mintea. Cu fiecare rugăciune îmi cresc optimismul și credința. O, Doamne, te rog, adu norocul în dragoste și în belșugare în viața mea, acum și întotdeauna. Amin.